Și salutare internet și bine v-a regăsit cu bine Alex lângă motor aici, pentru că astăzi avem la review și first ride pentru mine una din cele mai interesante motociclete, cel puțin din punctul meu de vedere, pe care le putem găsi pe piață, și anume Honda NC750X modelul 2025. Și în primul rând trebuie să-mi cer scuze, s-ar putea să mă auziți un pic cam rău din cauza vântului de afară, că așa mi-am ales eu ziua în care să filmez chestia asta și vântuța aici de nu e adevărat. O să vorbesc mai tare, sper să se înțeleagă, dacă nu ar trebui să aveți subtitrări jos. Și de ce zic eu una din cele mai interesante motociclete de pe piață? Pentru că ea are niște particularități. Și să începem cu cea mai interesantă și nu punctul forte, dar e una din știai căurile alea care atrage atenția asupra acestui model de la Honda, și anume faptul că are un motor de mașină. Da, ați auzit bine, motor de mașină. Ce s-a întâmplat? Inginerii la Honda s-au gândit cum să facă o motocicletă să fie și fiabilă, să aibă și consum mic. Și ce s-au gândit? Au luat motorul de pe Honda Jazz, mașina lor de oraș, l-au tăiat în două, l-au pus aici, l-au pus jos și au obținut NC750. De fapt, inițial ei au obținut NC700X-ul, care e modelul precursor a 750-ului, pentru că clasa asta, motocicleta asta, în diferite forme, există pe piață din 2012 și asta trebuie să fie și pentru noi un indiciu pentru atractivitatea sa, ce anume faptul că există pe piață de 14 ani, așa că, pe lângă particularitățile astea, noi astăzi o să o luăm la un test ride. Și o să o luăm la un test ride cu cele 3 puncte care mă interesează pe mine la o motocicletă. Deși mă vedeți acum pe pământ și pământ sub noi, și că aveți și în spatele vostru și un drum de pământ, nu o să o luăm la off-road. Dar o să o luăm la 3 chestii. Odată, o să mergem pe serpentine cu ea, o să mergem pe niște serpentine foarte strânse de deal, că mă interesează manevrabilitatea la viteze mici. După aia o să ne suim pe autostradă, să vedem 20, 30, 40 de kilometri la drum lung cum se simte. Și la treia chestie, înainte să o ducem la proprietar, să o pasăm înapoi, o să mergem prin oraș, să vedem filtrat, cum avem loc prin trafic cu ea, cum ne simțim, accelerația, frânarea, toată experiența cu traficul de oraș, de fapt. Bun. Pe calea asta, în primul rând, vreau să zic mulțumesc lui Nicușor, unul din prietenii mei cei mai apropiați, care s-a reapucat de motociclism anul trecut, s-a gândit să se reapuce cu ea. El mi-a împrumutat-o pentru ziua de astăzi. Deci, încă o dată, mulțumim și din partea mea și din partea urmăritorilor Alex pe Motor Nicușor, că ne-ai pus-o la dispoziție astăzi. Sper să ți-o aduc întreagă, la fel de întreagă cum mi-ai dat-o. Și hai să revenim un pic la aspectele tehnice înainte să ne suim pe asta să o luăm la picior. Odată cu motorul foarte jos, ei au pus și rezervorul sub șa, obținem o motocicletă care are un centru de greutate foarte jos, ceea ce teoretic ar trebui să o facă foarte manevrabilă. Cât de manevrabilă o să vedem astăzi. Pe lângă asta, motorul ăsta tăiat în două de mașină, nu mă mai satur să zic chestia asta, mi se pare așa de amuzant, are aproximativ 58 de cai putere, undeva la 69 de Nm cuplu. Deci sub nicio formă nu e un motor puturos. 60, deja 70-80, probabil ați mai auzit la mine 70-80 de cai putere, 70-80 de Nm, cum să zic, valorile care mi se par arhi suficiente pentru majoritatea motocicliștilor ca să se suie pe motocicletă cu partenera și bagaje să plece într-un tur. Deci undeva acolo se apropie. Nu e chiar la o motocicletă rapidă, ce spune eu, dar cu siguranță la aproape 60 de cai putere și aproape 70 de Nm. Sunt destul de convins că puteți să faceți touring în siguranță cu partener și bagaje fără nicio problemă. Dar revenind la poziția motorului, montat foarte jos pe motocicletă și rezervorul pus sub șa, ce înseamnă? Înseamnă că inginerilor de la Honda le-au rămas niște spațiu, care e una iar din particularitățile care fac motocicleta asta foarte atractivă. Și anume faptul că i-au pus un portbagaj aici. Aici are un portbagaj care teoretic ar trebui să încapă majoritatea căștilor normale care nu sunt cu cozoroc, nu sunt în zona aia de enduro. Și sunt destul de convins că așa e, pentru că e foarte încăpător când te uiți la el. Nu știu valoarea în litri, aia o căutați voi pe internet, dar e un portbagaj foarte util. Adică gândiți-vă că puteți să folosiți motocicleta asta ca motocicletă de navetă sau de ture scurte pe lângă oraș, fără să fie nevoie să puneți un top case, cum avem aici în cazul de față. Pe lângă asta, motorul fiind un motor foarte optimizat pentru mașini de oraș, înseamnă că are un consum destul de bun. Datele ce le-am citit eu pe internet zic că are medie undeva la 3,5%. Adică nu vă supărați, asta e o motocicletă de 750 de cm3 și are consum aproape cât un scooter. Ce poți să-ți dorești mai mult de la viață? Iar asta
combinat cu faptul că are un rezervor de 14 litri și un pic, teoretic te-ar duce la o rază de aproximativ 400 de km cu un singur plin. Și față de modelele anterioare, din nou are niște chestii în plus care sunt extrem de convins că sunt binevenite. În primul rând, vine cu 2 discuri pe față, e un display nou care din nou nu a fost pe modelele anterioare. Și ce mai are nou este farul cu LED care ei fiind Honda, zic că ar fi cu 50% mai luminos decât farul găsit pe modelul de până în 2025. O altă chestie care ar trebui menționată aici este faptul că se poate lua în variantă DCT, adică Dual Clutch Transmission. Adică, cum se spune în română, cu cutie automat, fără ambreiaj. Nu știu dacă are schimbător, dar în momentul de față nu am cum să vă zic despre ea, pentru că asta pe care o avem noi în față este modelul cu cutie manuală și e suficient pentru mine. Și ultima chestie înainte să ne suim pe ea să plecăm la drum, poate o să mă întrebați de ce nu mă duc tot înainte aici pe Cuclau unde sunt, pentru că din punctul meu de vedere asta nu e o motocicletă de adventure. E o motocicletă, maxim putem să-i spunem, stilizată de adventure, dar scop de commuting, adică de făcut naveta sau de touring, pentru persoanele mai scunde și o să intrăm la final în discuția asta cu înălțimea ei, înălțimea riderului și toată partea asta. Dar ce vreau să zic e că m-am uitat dimineața pe internet și am văzut că cursa și la furcă și la telescopul spate e de 120 de mm, adică e o motocicletă cu care nu o să-ți fie frică să intri pe un drum neasfaltat, dacă ți termină asfaltul brusc, dar cu siguranță e și o motocicletă cu care nu o să cauți să faci traseul de la Red Bull Romaniax. Mai ales pentru o persoană mai greuță ca mine, la o viteză un pic mai mare pe off-road, sunt destul de convins că aș atinge limita maximă la furcă sau la telescoape destul de ușor. De aia nu o să facem partea de adventure, plus că nu sunt eu cel mai interesat om de mers off-road. V-am zis, ce ne interesează astăzi? Serpentine de munte, autostradă și naveta prin oraș. Și hai să mă sui pe ea, strâng echipamentele, dăm bice și povestim pe drum. Înainte să luăm, adică eu iau spre Stolna, dar vreau să vă arăt aici o secundă, că v-am zis că avem o gură de drum neasfaltat și să vă arăt exact la ce mă refer cu partea de înălțime și pregătirea ei, face ușoare, și pregătirea a ei. Dacă mă duc încoa și am întors și dacă mă ridic, sunt extrem de cocoșat pe ea. Sunt destul de convins că pentru cineva mai scund nu ar fi deloc problematic să se bage. Să mă închid și viziera că încă e vânt ca naiba. Pentru cineva mai scund ar fi destul de ok să se bage cu ea pe drumuri de asfaltate. Pentru mine, în schimb, e destul de nepotrivită în configurația ei actuală. Dar o să vorbim mai mult despre asta la final. Hai să dăm drumul spre drumul de Stolna. Hai să mergem spre drumul de Stolna să vedem în primul test de astăzi cum o să se descurce pe serpentinele de munte. Am ajuns aici la baza Stolnei, drumului de Stolna, cum vreți să spuneți, dar am zis că e cazul să mă bucur de rezervorul ăsta din față, că trebuie să-mi dau jos ochelarii, că sigur o să fie foarte jegos drumul și îi prin pădure. Așa că, pac, ochelarii pus aici la capac, luăm cheile să nu-l lovim, mi-am prins mănușa, mi-am prins cealaltă, nu, gata, l-am închis. Nu vă puteți imagina cât de util e să ai așa ceva în față, adică cred că vă puteți imagina, dar din păcate nu toți putem avea avantajul acesta de a avea un front trunk, un portbagaj în față. Bun, hai să vedem cum se descurcă și de acum și povestim care sunt impresiile mele finale pentru ea. Nu finale, primesc impresiile mele de început pentru ea.
Motorul e foarte vânjos. Nu am simțit absolut nicio secundă că ar fi un motor pleneș, care are doar 58 de cai. Absolut nicio secundă. Faza e cum e motor de mașină, cuplul e destul de egal distribuit. Nici nu am simțit vreo secundă că să mă zvâcnească pe la cine știe ce turație sau să mă arunce sau nu. E destul de liniar cuplu, ca la un motor boxer, aș spune. Uite, să pleacă. Nu merg eu cu curaj că e foarte murdar drumul, e început de sezon, uitați ce am în față. Frunze, nisip, de toate. Dar de a pleca să pleacă. O simt foarte, foarte ușurică de a plecat. Și sunt la a doua, nu sunt la întâia. Nu știu cât vă dați voi seama de înclinația drumului, dar e destul de înclinat și nici cu a doua nu are absolut nicio problemă să facem switchback-urile astea. Foarte lejer, foarte, foarte, foarte lejer. Uite, și așa strâns să mă duc, numai că e foarte murdar pe dreapta. Cred că am atins un pic o scăriță. Are cuie de alea pe scărițe și cred că am atins cu unul. M-am aplecat poate un pic mai tare decât ar fi vrut ea, că am simțit ceva la piciorul stâng. Frumos, se simte absolut în largul ei. Cred că eu în momentul de față, fiind început de sezon și primul drum de ăsta serpentinos, așa strâns, cred că eu sunt mai ramolit decât ea. Poate cu ocazia asta observați pe display-ul ăsta mare și frumos și color și luminos că moștenirea faptului că e dintr-un motor de mașină. Turația maximă e 9000 și zona roșie începe la 7000, ceea ce e destul de neobișnuit pentru o motocicletă care te aștept să aibă cine știe ce motor turat, dar aici nu e cazul. Dar cum am zis, nici nu deranjează foarte tare faptul că cuplul e liniar și crește liniar pe toată plaja de turație, înseamnă că nu trebuie să atingeți cine știe ce punct de turație ca să vă bucurați de puterea motorului. Acum, cifrele din cap nu știu să vi le dau legate de cum e distribuită puterea, pe ce turație exact, unde e maximul. Le găsiți voi pe internet, că sunteți mari. Eu vă zic cum se simte. Și pe drum am băgat mâna în gaz de vreo 2 ori să depășesc vreo 2 mașini. Într-adevăr, nici ele nu mergeau extrem de încetul, dar nici foarte tare. Dar nu s-a chinuit nicio secundă. Adică depășire în zona aia de 70-90 la oră. Și s-a simțit bine. Nu am simțit-o că nu poate, nu a fost nevoie să fac niciun downshift. Cel puțin nu voluntar. Mă, dacă am fi făcut vreo unul din reflex involuntar, aia s-ar putea, dar nu bag mâna în foc, nu mi-aduc aminte. Dar gen voluntar să intru în depășire, să mă gândesc că, bă, nu prea poate în treapta asta, hai să dau o treaptă mai jos, să mă prind niște cuplu, nu a fost nevoie. Și vreau să zic că frânele astea, nu știu cum erau pe modelul anterior, unde avea un singur dis de frână, dar astea mi se par mai mult decât suficiente. Uitați, pac! E închis aici. Numai bine că n-aveam nicio treabă. Dar am tot testat frânele pe drum. Frâna la spate mi se pare un pic cam molicică. Nu prea e făcută ca să te oprești cu ea, doar cu ea. Dar frâna față, astea două discuri își fac treaba arhi suficient. Dar ce am simțit și pe drum încoace simt și în momentul ăsta
instabilitate foarte mare la vântul lateral. Când vine câte o rafală dintr-o parte, săraca o simte. Faptul că și motorul e jos, și rezervorul e jos, nu ai aici greutate deloc, mă face să cred că ăsta e motivul pentru care e așa instabilă, că la fiecare rafală pe care am simțit-o din lateral, imediat s-a pierdut sărăcuța. Deci asta e o chestie pe care ați putea o lua în vedere. Acum nu știu ce planuri aveți voi și pentru ce vă gândiți să vă luați această Hondiță NC750X, dar dacă pentru ture lungi pe autostrăzi, unde cei cu mai multă experiență știm că ai momente de alea când mergi liniștit, ești în ceva câmpie panonică de astea și îți vine câte o rafală de vânt într-o parte, poate luați acest aspect în vedere, că s-ar putea să vă sperie un pic. Nu cred, nu vă faceți griji că s-a răsturnat sau ceva de genul ăsta. Doar că e posibil să vă sperie, să știți să vă așteptați la asta. E un pic greuț să folosesc frâna spate din comoditate, din faptul că stau cam strâns la picioare eu la cei 1,80 m a mei și să nu mai zic de schimbător, vă povestesc și de la imediat. Da, frâna spate trebuie să strâng tare piciorul în sus ca să pot să-l urc până deasupra pedalei când o mut. Deci la 1,80 m nu am absolut nicio problemă, e clar să stau cu picioarele pe jos. Nu știu cât am înălțimea între picioare, sincer să zic. Insimul ăla din engleză, nu știu cum îi zice. Dar la 1,80 m clar nu ai de ce să-ți faci griji că nu poți să pui picioarele pe jos pe această Hondiță. De aia cred că ar fi loc de o șa mai înaltă pentru mine și cineva de înălțime asemănătoare. Și după aia ai rămâne cu problema, pentru că aici mai simt o problemuță, la ghidon. Cred că ar trebui și ghidonul înălțat în același considerent, pentru că și în momentul de față simt că un pic mâinile mi sunt prea întinse ca să stau în poziție verticală. Deci, vedeți, nu prea am loc să flexez cum trebuie coatele, să stea într-o poziție relaxată. Și asta dau vina pe faptul nu că n-ar fi destul de înalt ghidonul, ci că e un pic cam în față. Cred. Deși cu un înălțător de ghidon care să-l aducă și mai spre mine, ar fi mult mai bine, zic eu. Dar, din nou, asta e o problemă de zona asta de înălțime, 1,80 m, poate un pic sub 1,80 m. Cred că pe la 1,70 m sta mult mai bine pe ea. Bun. Asta a fost torna. Acum o să trag din nou pe dreapta. Pun GPS-ul pe durda. O să ne suie pe autostradă. Și vedeți voi acolo ce ne distrăm pe autostradă cu ea. Hai. Acum ea ne suie și pe autostradă. Am pus până la Turda că avem cât 45 de km de autostradă. Ar trebui să ne facem o idee destul de bună, mai ales, cum am zis, e o zi și destul de vântoasă. Și o să văd eu cum se simte vântul ăsta lateral la viteze mai mari. Clar e că nici protecția pentru vânt nu e adecvată pentru înălțimea mea. După cum vedeți, ăsta e parbrizul stock și are înălțătorul pus ăsta extra aici în față, deci parbrizul stock nici măcar pentru o persoană de, cât mai zis Nicușor, care 1,74 m nu e suficient, dar apoi pentru cineva de 1,80 m. Da, vreau să zic că nici cu înălțătorul ăsta nu mă... De fapt, problema nu e vântul din față care mă bate în cască sau ceva. Cu înălțătorul ăsta mie e cam suficient. Problema e mai tare lățimea parbrizului, pentru că îmi vine mult vânt pe lângă, în stânga și în dreapta. Deci, dacă ar fi asta motocicleta mea, aș înlocui nu să ai cu un parbriz mai înalt, unul la fel de înalt, dar cu un înălțător de ăsta ar fi suficient, dar aș înlocui cu un parbriz mai lat. Că mă bate foarte tare vântul în piept și îl simt cum vine exact de aici, așa, stânga și dreapta. E foarte interesant cum se zgârcesc la cele mai mici prostii filmele astea de...
Nu numai motociclete, cam toți se zgârcesc. Dar și astea de motociclete, cum să se zgârcesc? Zgârcesc la cele mai mici chestii, precum un parbriz mai lat. Bun. Da, am un vânt extrem, extrem de puternic, stânga și dreapta. Wow. Sper că voi mă auziți cât de cât ok, că majoritatea vântului ăsta sunt convins că vine și în cască. Și nici nu mi-am luat dopurile de urechi la mine, dar nu le-am pus. Hai să mă retrag, că mai tare de atâta. Nu că o simt pe ea că nu e în stare, că pe ea o simt că mai are de unde. Vedeți, se duce încă liniștit. Suntem de-abia între 6 la 4000 de ture. Dar simt că nu rezist eu la mai mult de atâta. La o viteză, vântul provocat de o viteză mai mare de atâta. Și că o să trebuiască să stau în zona asta de 100 la oră. Uite și aici, Ha! Da! E foarte susceptibilă la vânt. Sunt pe un viaduct de ăsta și vă dați seama ce vânt am și lateral, o simt și pe ea cum se duce așa sub mine și simt și toată presiunea asta a vântului în piept. Mă așteptam să simt că nu e suficient vântul ăsta în cască, că e prea mult vântul în cască, dar de fapt nu. În cască deloc și cu cozorocul deloc nu mă deranjează, dar în piept mă nenorocește. Cred că o să ne dăm noi bătuți mai repede de Turda și să coborâm la kilometru 20, că efectiv e prea mult vânt pentru mine. Cred că dacă m-aș băga, da, aici mai jos un pic ar fi mai ok. Bine, acum eram și în zona de turbulențe de la tirul ăla. Wow, dar simt că mi-au vântul. Deci e clar, dacă nu pot să fac 40 de kilometri așa, nu știu nici dacă... Adică cu siguranță n-aș putea să fac un tur de o zi pe autostradă. Locul ei nu prea simt că e aici. Cel puțin nu cu parbrizul ăsta. Deși, din nou, pe lângă asta o simt și foarte susceptibile la a fi afectată de vântul lateral. Deci, sub mine e toată, stânga-dreapta, stânga-dreapta. Deci e greu, adevărul că e foarte greu. Sunt 115% concentrat la drum și să o țin pe drum, pentru că mă lovește vântul din toate părțile și simt că nu am absolut deloc protecție. Tot vântul mi-e pe umeri, pe piept, pe brațe, ceea ce implicat mi-e și foarte frig și culmea că am soft și la un windstopper pe dedesubt ca pe Slayer, deci el oprește mare parte sau o bună parte din vântul care mă lovește din punct de vedere a frigului. Deci sunt extrem, extrem de expus, dar cel mai rău nici măcar nu e asta, e instabilitatea pe care o simt. Instabilitatea ei la vânt lateral. Și înainte să cobor de tot, vreau să zic că motorul se simte destul de bine. Motorul fizic în motocicletă, dacă motocicleta e destul de susceptibilă la vânt, motorul din ea se simte bine la 130 la oră. Am mers acum ultima bucată înainte să ne pornesc camera, că s-a mai liniștit un pic vântul. Cam astea, palizele astea, zidul din mijloc care mă protejează. Probabil de aia mi se pare că s-a mai liniștit. Uitați. Deci motorul nu simt să se chinuie, 137 și avem 4000 și un pic de ture, deci motorul, puterea și cuplu există pentru viteze de autostradă. Ambalajul e cam nepregătit pentru autostradă. Și cam înțepenit. Și altă chestie simt deja că mă doare un pic fundulețul.
Asta se poate să fie, deși am deja 1000 și ceva de kilometri făcuți de când a început sezonul, deci teoretic ar fi trebuit să mi se tăbăcească fundul. Să fie obișnuit cu stat în șam. Aia vreau să zic, mă doare un pic fundul. Și nu cred că e lipsa de obișnuință de început de sezon, deja cred că e, poate lipsa de obișnuință cu șaua asta, și aia se poate. Poate pur și simplu șaua nu e cea mai grozavă, nu e groaznică. Și deja ați plecat de la cât? De la 12, stau în șa și ceasul e aproape de... exact, de 2 ore plecat. No, simt o ușoară presiune. Partea bună e că nu simt o durere de spate, mă așteptam să simt o durere de spate, cum v-am zis că stau un pic prea în față. Nu ajunge ghidonul exact unde mi-aș dori eu, un pic mai în spate, adică, și mă așteptam să am un pic de durere de spate, dar văd că nu am în zona lombară. Cel puțin nu am încă. Na, acum dacă aș avea o zi întreagă să fac o tură de zi întreagă cu ea, poate s-ar schimba. Dar momentan e ok la spate. Un pic funduțul. Și să revin pe banda mea și să mă ridic un pic în picioare, dar așa sta cu ridicat în picioare cu skepsis, pentru că mă simt, e clar, ghidonul e mult prea jos, mai ales la stat în picioare pentru mine acum e mult, mult prea jos. Stau într-o poziție foarte anormală pe motocicletă. Da, măcar îmi dezmorțesc fundul. Hai! Ultimul test pe astăzi și ultima chestie despre care vreau să-mi dau cu părerea, să o văd și ulterior să-mi dau cu părerea, să facem o tură de oraș, să vedem cum se descurcă și cum se simte în trafic. Hai să vă mai arăt o dată ce frumoasă e, cât de frumoasă, deci mi se pare un motor extraordinar de frumos. E un mid-range ADV looking motherfucker, extrem de arătos și culoarea asta, verdele asta, mie de obicei nu prea îmi place culoarea verde pe chestii, dar pe ea mi se pare că o prinde foarte bine. Și să vă arăt și farul. Nou far cu LED, care Honda zice că e cu 50% mai luminos decât vechiul far cu LED. Astea sunt lumini de întâlnire. Uite că am lăsat semnalizarea pornită. Cum o închid aici. Așa, și iar îmi place că merg astea, semnalizările sunt pornite în permanență pentru vizibilitatea riderului, care știm toți e foarte importantă. E cea mai importantă vizibilitatea riderului pentru siguranța lui. Iar astea sunt puse aftermarket. Crash bar-urile GV tot aftermarket. Top case-ul și suporții aftermarket GV, toate. Arată foarte bine. E un motor extrem, extrem de arătos din punctul meu de vedere. Dacă îți plac cum arată motoarele de ADV. Și vedeți că și-a mutat și el un AOC în față, puteți vă mutați și voi. Aveți codul de reducere Alex pe motor jos în descriere. Ăsta cred că e AOC C3, cred. Destul de mare, 7 inch, arată foarte bine. Se potrivește foarte bine aici pe ghidonul ăsta. Hai! Plecăm mai departe să dăm o tură pe oraș, să vedem cât e de bună ca navetistă. Altă chestie care îmi place tare și merită menționată, zic eu, că oglinzile stock sunt destul de mari. Nu, sunt mari bine și vizibilitatea e extrem de bună în spate. Și era foarte amuzant acum să mă lovească o mașină că n-am observat un oglinz. Da, probabil aș fi murit sau m-aș fi rănit grav, dar era foarte amuzant. Da. Motorul e foarte fin și cu oglinzile astea așa mari nu prea le-am văzut să trepideze de la torații. Și în general nu prea am simțit motorul să trepideze de la torații, extrem, extrem de fin. Și asta îți dă o chestie pe care ziceam că să zic la concluzii, dar dacă am început să vă zic acum, hai să vă zic până la final, motorul și cutia, ambele sunt extrem, extrem de line. Motorul e în 2 cilindri, v-am zis, jumătate de motor în 4 cilindri de pe Honda Jazz. Nu l-am simțit să mă deranjeze cu vibrațiile, cu trepidațiile, cu nimic. E foarte fin în toate treptele, pe toată plaja de turații și cutia e extrem de fină. Acum, într-adevăr că eu vin de pe motor boxer, care BMW își fac cutiile de viteze la boxere, se semene cu cutiile de viteze de pe tractoare. Toți posesorii de boxer știm asta. Și foarte ușor pe mine să mă impresionez cu o cutie de viteză fină, dar într-adevăr asta e una din cele mai fine cutii de viteză pe care le-am
simțit eu vreodată. Singura mea problemă pe care o am cu ea e cum e configurată acum pedala schimbătorului, nu mânca pe bine cizma, pentru că sunt cu cizmele de touring și când schimb viteza, când fac upshift, când dau viteza în treapta superioară, reușesc să o prind numai cu vârful, cu colțul lateral a vârfului cizmei. Dar e suficient cât să pot schimba viteza, numai că nu e cel mai comod. Adică în cazul meu ar fi nevoie să merg pe o modificare a... Nu știu dacă se poate schimbătorul modifica, are mai multe setări din fabrică. Sper că da, dar dacă nu, pe o modificare a schimbătorului să încapă mai bine o cizmă de adventure ce am eu în picioare. Dacă aș fi venit cu Adidas și de motor de oraș, cu siguranță nu aș fi avut problema asta. Că și acum pot, deci de putut pot, dar cum stau așa îngrămădit cu genunchii destul de sus la înălțimea mea pe șaua asta, trebuie foarte tare să mă chinui, să-mi duc vârful în jos ca să reușesc să intru sub schimbător să fac upshift. Așa că am preferat să mă chinui, fac din poziția normală, dar îl prind numai cu colțul dreapta sus a cizmei ca să dau viteza. Dar ăsta e singurul reproș pe care l-am la partea mecanică, partea de power unit, motor și cutie, din nou repet, sunt extrem de line, extrem de fine, puterea extrem de liniară, extrem de plăcut de condus. Intrăm acum în Cluj și cred că putem să începem oficial testul de prin oraș, să vedem cum se descurcă, deși nu am niciun dubiu că nu s-ar descurca sau că nu i-ar place prin oraș. Ăsta o tăiat curba de nu știu cum îl cheamă. Eu nu am nimerit semnalizarea de n-am știu cum o cheamă. Mi s-a mai dezmorțit și fundul între timp. Și cred că jaua e destul de lată. Nu cred că e o problemă la ea. Cred că pur și simplu nu e fundul meu obișnuit cu ea atâta tot. Și dacă nu, per total, șaua e una din cele mai mici probleme pe care le poți avea cu o motocicletă, se rezolvă foarte ușor cu o șa de schimb sau o modificare de șa. Știți că duceți la băieți, vă face un gel în șa de nu știți cum vă cheamă. Să stați ca pe tron pe ea. Și sincer, ca motor de oraș, luat de pe lângă oraș, ture de duminică, plimbări scurte, poate și plimbări lungi, dar într-un mod mai ușor, fără autostrăzi, clar, asta, față de un naked, mi se pare mult mai potrivită, mai ales dacă, ca și mine, nu ești un fan a look-ului de motoare naked. Îți place să te uiți la ele, să le admiri, dar cam atâta. Nu e un gen de motocicletă pe care ți l-ai cumpăra. Repet, cum e și cazul meu. Asta mi se pare mult mai potrivită. Combinat asta cu faptul cu consumul de, cât am zis, 3,5% media. Să nu fie vreo poliție în față, nu? Am mai mușcat eu cu amenzi aici. Tot cu motorul. Și display-ul ăsta e foarte arătos. Se vede foarte bine pe el. Fiindcă e așa mult alb, chiar dacă e prăfuit. Și are și cozorocul ăsta foarte șmecher. Nu știu dacă cât vedeți aici, are un cozoroc care ajută foarte mult la vizibilitate. Vezi pe alte motoare și te gândești, tot timpul te gândești acum unde așa, de ce nu pus BMW și la mine un cozoroc de asta? Că e foarte util. Foarte, foarte util. Sau o cutie de asta care zici că tai untul cu cuțitul fierbinte, așa e de fină. Laturații mari 6000 nu vibrează, nu supără, nu. E foarte comodă. Să vedem, filtrăm pe aici. Filtrăm. Se simte bine. Se simte bine și în trafic. E ușoară, e ușor de culcat, e ușor de înclinat. Ați văzut ce ușor mi-a fost să urc cu ea pe serpentine,
vă dați seama că aceeași, cum să-i zic, ușurime se aplică și în cazul ăsta. Și în momentul de față când vreau să filtrez printre mașini cu ea. La fel de ui. Și la spate, în schimb, nu prea mă ajută. Aș vrea să o folosesc mai mult, adică o folosesc pentru stabilizare, dar mi se pare că foarte tare trebuie să o apăs ca să-și facă efectul. Frâna la față, în schimb, e tuț. Se vede cu alea două discuri că ce trebuie. Nu știu cum a fost înainte cu unul singur, dar cu astea două frâna la față e lux. Dar frâna în spate, în schimb, trebuie să o apăs foarte tare și mi se pare tocmai din cauza asta că nu mă ajută mult să stabilizez motorul la viteze mici. Și da, credeți-mă pe cuvânt că cu cizmele de touring v-am zis și apăs suficient pe frâna spate sau trebuie să apăs suficient pe frâna spate până se simt că prinde. În schimb, am văzut că la frânarea de urgență pornește singură avariile, ceea ce e lux, e minunat. Și mult mai ușor decât la mine la Bella. Și la mine la Bella pornesc, dar eu trebuie să forțez foarte tare frânarea de urgență. Adică să fie chiar în adevăratul sens foarte de urgență ca să pornească avarea. La ea, în schimb, nu. Una, două pornesc. Am dus aici că venea cam tare ăla din spatele meu și să nu se suie pe mine. Scăpat-o neutru. Da, țâfnoasă. Se simte foarte bine în oraș. Și ea și tu ca rider pe ea implicit. Ia să vedem. Facem sensul ăsta giratoriu. Ui! Time, doamnă calea, time, futuți, mama ta. Mi-ai stricat lupul de sens giratoriu. Se pleacă, se simte bine. Cred că mi-am găsit un pic mai bine locul să stau un pic mai în spate pe așa, mai împins în spate și parcă stau cu un jumătate de centimetru mai sus cu fundul și am un pic mai mult loc la picioare. Că ăsta e cea mai mare, cum să zic, pain point, punct de durere din engleză pe care l-am în momentul de față sau pe care l-am avut toată ziua cu ea, și anume la capitolul confort, faptul că picioarele și unghiul de îndoire a piciorului mie aici e mult prea strâmt față de ce aș vrea. De-aia am și zis că rezolvarea ar fi în urcat șaua cu 1-2 cm. Da, dar la de zi mi-ar place una de asta ca motor de oraș și de pe lângă oraș. Cred că lui Iulia ca primă motocicletă ar fi motocicletă perfectă, mai ales dacă nu aș circula, nu așa o să mergem împreună pe autostrăzi. Mi s-ar potrivi ca o menușă și ei place sigur, îi placă și verdele ăsta, adică îi place cum a văzut-o, dar îi place tare și verdele ăsta. Un alt aspect care cred că ar trebui menționat și important de menționat și încă un punct în plus, ca să zic așa, pentru faptul care eu cred că nu e un motor de adventure, e doar stilizat ca unul. Suspensia e destul de rigidă, ceea ce vă dați seama că ar face destul de neplăcut de folosit pe off-road, dar la capot opus o face extrem de plăcut de folosit pe asfalt.
și în oraș și în afara orașului, că ne-am dat pe acolo pe serpentire, pe deluț, s-am simțit destul de bine tocmai din cauza asta. Suspensia e destul de rigidă. Am adus aici să las frumos în soare, să o admirați. Cât încheiem clipul ăsta și vă zic ultimele mele gânduri. Pe scurt, dacă e să mă întrebați dacă mi-a plăcut ora de astăzi, da, mi-a plăcut foarte tare. Îmi place foarte tare motorul. E foarte dragă, arată foarte bine, se simte foarte bine. Singurul, v-am zis, inconvenient pentru mine la înălțimea mea e poziția aici. Când stau jos, aici unghiul e prea scurt pentru mine. Deci mie 100% mi-ar trebui o șa mai înaltă și ghidonul, poate asta mai merge un pic din șuruburi dat și mai lăsat așa, dar sigur mi-ar trebui și ghidonul înălțat. Asta e în cazul meu de persoană de 1,80 m. Pentru cineva mai scurt, cred că ar fi destul de ok, deși s-ar putea ghidonul să fie util, să fie dat mai așa și pentru o persoană mai scundă, că dacă e mai scundă, imaginez că are și mâinile mai scurte ca mine. Ce nu mi-a plăcut cu ea? Mersul pe autostradă. E chiar singurul meu reproș, în afară de aspectul ăsta confort. Mersul pe autostradă e clar nu-i de ea, cel puțin nu cu protecția asta la vânt. Deși din față o vedeți că e destul de letuță, parbrizul ăsta e cam în bătaie de joc. Eu aș merge cu un parbriz aftermarket care să fie și mai înalt, dar mai ales mai lat. În rest, v-am zis, îmi place foarte tare cum arată, îmi place foarte tare motorul, îmi place foarte tare cutia de viteze. Display-ul arată foarte bine, sună foarte bine. Două persoane ar trebui să stea destul de comod, șaua e lată și pentru pasageri, ție pasageră drăguță, stă și ea bine, stați amândoi, top case-ul e pus bine, are spătar, are loc absolut suficient. Ultima chestie, dacă o recomand, depinde cui. Per total, dacă vreți o motocicletă bună de oraș, bună de pe lângă oraș, bună de touring, dar cu mult evitat de autostradă, bună să intrați cu ea maxim pe drumurile asfaltate, dar cam atât, și să mergeți încetul, pentru că v-am zis că cursa și la furcă și la telescop e destul de scurtă, deci nu vreți să mergeți tare, să faceți așa, că o să bottom out telescoapele destul de repede, dar dacă vreți să intrați cu ea pe drumuri neasfaltate, nu cred că e absolut nicio altă problemă, bineînțeles cu alte gume, nu cu astea. Dacă ești la început de drum și vrei un motor și nu vrei tu să fii ca ceilalți 650.000 de români care și-au Hornet sau Kawasaki Z750, da, ți-o recomand. Dacă ești o persoană mai scundă care vrea un motor de adventure, da, ți-o recomand. Dacă vrei un motor de oraș care să arate mai bine decât un Hornet, din nou, da, ți-o recomand. Ce să zic, mie mi-a plăcut tare și îmi place tare. Și de-abia aștept să mai am ocazia să mă mai dau cu ea. E tare ok, să nu poți să mai ochii de la ea. Da, asta este pentru azi. Nu m-am gândit până acum că ar fi trebuit să-i dau un nume, ca să-i zic cumva, așa că dacă aveți idei de nume bune, mergeți jos și spuneți-mi-le în comentarii. Încă o dată îi mulțumesc lui Nicu pe această cale, că mi-am promutat-o pentru jumătate de zi și m-am distrat în așa hal cu ea. Dacă ați rămas până aici, vă mulțumesc și vouă foarte mult. Dacă nu sunteți încă abonați, să vă rog să luați în considerare să-mi lăsați și o abonare. Mai ce să mai faceți? Dați un like, un share, un hype dacă vă apare butonul de hype. Lăsați-mi un comentariu cum vi s-a părut review-ul ăsta. Review-urile nu prea sunt punctul meu forte, că nu prea am făcut, dar aș vrea anul ăsta să încep să fac mai multe și să mă dau și cu mai multe motoare. Mai învăț și eu, mai vedeți și voi ceva interesant. Dacă vreți să sprijiniți canalul, aveți jos un buton de join sau în descriere un link de membership. Și cam asta a fost pentru azi. Încă o dată vă mulțumesc că ați rămas până aici și până data viitoare nu uitați, fiți buni cu voi, fiți buni unii cu alții și asfaltul scat să avem.